Un cozonac de post cu umplutură de alune, pufos, aromat și extrem de gustos, care merită pregătit mai des, nu doar cu ocazia sărbătorilor. Hai să vedem cum se face. Începem prin a cerne 1 kg de făină albă. Cernerea nu este doar un pas opțional. Prin acest proces, făina se aerisește, iar aluatul final va fi mai lejer, mai pufos și va crește mai uniform. Adăugăm 8 grame de sare, pentru gust, și 2 grame de turmeric, pentru culoare. Turmericul nu va influența aroma, însă va oferi o nuanță caldă, plăcută, care amintește de cozonacul clasic preparat cu ou. Facem o adâncitură în mijlocul bolului și adăugăm 30 de grame de drojdie proaspătă. Dacă folosiți drojdie uscată, cantitatea se ajustează. Aproximativ 10 grame de drojdie uscată pentru această rețetă. Turnăm apoi 300 de ml de lapte de soia călduț. Amestecăm ușor cu o furculiță, fără să insistăm, doar cât să dizolvăm drojdia și să încorporăm puțină făină. Acoperim vasul cu un prosop și lăsăm drojdia să se activeze timp de 10-15 minute. Între timp ne ocupăm de baza lichidă. Într-un bol mai mic adăugăm 85 de grame de piure de dovleac, apoi 165 de ml de sirop de agave. Pentru un plus de aromă adăugăm coajă rasă de lămâie și 10 ml de esență de vanilie. Turnăm și 100 de ml de ulei de floarea soarelui sau orice alt ulei vegetal neutru preferați. Amestecăm bine până când obținem o compoziție omogenă. Turnăm peste făina și drojdie și începem să amestecăm, inițial cu o spatulă, doar cât să se lege ingredientele. Vom avea nevoie și de 200 de ml de apă minerală. Apa minerală are un rol important în această rețetă. Dioxidul de carbon din apa minerală ajută la obținerea unui aluat mai aerat și mai lejer, contribuie la o textură mai pufoasă, în plus hidratează făina și ajută la o frământare mai ușoară, fără a îngreuna aluatul. Frământăm bine timp de 10-15 minute. Acum aș vrea să spun de ce am ales anumite ingrediente pentru această rețetă. Laptele de soia este alegerea mea preferată pentru aluaturile dospite, datorită conținutului ridicat de proteină, care contribuie la structură și elasticitate. Laptele de migdale sau de ovăz poate fi folosit, însă textura finală va fi ușor diferită. Am optat pentru un îndulcitor lichid, deoarece se încorporează mult mai ușor în aluat. Siropul de agave poate fi înlocuit cu sirop de arțar sau sirop de curmale. Piureul de dovleac este un ingredient cheie în această rețetă. Pe lângă culoarea frumoasă pe care o oferă, asigură umiditatea necesară, astfel încât cozonacul să rămână proaspăt mai mult timp și să își păstreze textura pufoasă chiar și după câteva zile. La final, aluatul va fi ușor lipicios. Curățăm marginile bolului, ungem suprafața cu puțin ulei pentru a preveni lipirea foliei alimentare, apoi acoperim cu folie și un prosop. Timpul de dospire poate varia în funcție de temperatura ambientală. Ideal este să lăsăm aluatul într-un loc cald, ferit de curenți de aer. Nu urmăriți neapărat timpul, ci volumul. Aluatul trebuie să își dubleze dimensiunea. În acest interval ne ocupăm de umplutură. De data aceasta am ales alune de pădure. Pentru început, uscăm alunele câteva minute într-o tigaie, doar cât să se macine mai ușor. Nu le prăjim și nu le coacem excesiv, ci doar eliminăm surplusul de umiditate. Alunele de pădure oferă o aromă intensă, diferită de cea a nucii. Sunt o alternativă excelentă pentru cei care vor să încerce ceva nou, dar pot fi înlocuite cu ușurință cu miez de nucă sau migdale. Dintr-un strop de nostalgie am ales să macin alunele folosind mașina de nucă. Este adevărat că astăzi roboții de bucătărie ne fac treaba mult mai rapid și mai simplu, însă această unealtă clasică are farmecul ei, trezește amintiri plăcute și stârnește dorul după bunica. Voi mai aveți acasă o astfel de unealtă? O mai folosiți sau ați uitat complet de ea lăsând-o să adune praf în dulap? După măcinare, adăugăm peste alune 50 de grame de cacao și amestecăm bine. Îndulcim compoziția cu 400 de grame de piure de curmale, adăugăm puțină esență de rom și 300 de ml de lapte de soia. Amestecăm până obținem o pastă omogenă, ajustând consistența cu lapte dacă este necesar.
Dacă doriți să preparați piureul de curmale acasă, hidratați 2 părți de curmale cu o parte de apă timp de 8-10 ore. Apoi mixați-le cu ajutorul unui blender. Este cea mai simplă metodă de a obține această pastă. Piureul de curmale este un îndulcitor natural excelent. Pe lângă dulceață, oferă consistență cremei și elimină nevoia de zahăr rafinat sau grăsimi suplimentare. După ce aluatul a dospit și s-a dublat în volum, presărăm puțină făină pe suprafața de lucru pentru a preveni lipirea. Apoi împărțim aluatul în 4 bucăți egale, pentru că îmi place să pregătesc cozonacii împletiți. Dacă preferați varianta clasică, îl puteți împărți în 2 bucăți. Fiecare bucată o modelăm într-o bilă uniformă, rotunjind marginile cu palmele, astfel încât să obținem o formă compactă și netedă. Luăm apoi fiecare bilă în parte și o întindem cu grijă, fie cu palmele, fie cu sucitorul, într-o foaie dreptunghiulară sau ovală, în funcție de preferință. Pe întreaga suprafață întinsă distribuim uniform cremă de alune. Anul trecut am pregătit cozonac cu nucă, folosind exact aceeași metodă și același tip de îndulcire, iar rezultatul a fost extraordinar, umplutură bine distribuită și cozonac aerat. După ce crema a fost întinsă uniform, rulăm foaia cu grijă, pornind de la un capăt, formând un sul strâns, dar nu excesiv, pentru a păstra aerul din aluat. Repetăm procesul pentru fiecare bucată de aluat. Apoi împletim câte 2 rulouri pentru a obține forma tradițională de cozonac împletit. Pe măsură ce îi modelăm, puteți observa cât de frumos se întinde aluatul, cât de ușor se încorporează crema și cum fiecare pas contribuie la textura finală. Atenția la detalii aici face diferența între un cozonac bun și unul cu adevărat spectaculos. Dacă preferați o cantitate mai mică de umplutură, puteți ajusta după gust. Eu prefer ca fiecare felie să fie bine umplută dintr-un capăt în altul. Transferăm cozonacii astfel obținuți într-o tavă tapetată cu hârtie de copt. Modul de împletire ține strict de preferințele fiecăruia. Deși oferă un aspect spectaculos, nu influențează gustul, însă este important să nu strângem rulourile prea tare, pentru a permite aluatului să mai crească în cuptor și să obținem un cozonac pufos și aerat. Acoperim cozonacii cu un prosop și îi lăsăm la dospit încă 20-30 de minute. Între timp, pregătim pasta pentru uns, din părți egale de iaurt vegetal și piure de dovleac. Iaurtul oferă luciu, iar piureul contribuie la culoare. Ungem bine întreaga suprafață și coacem cozonacii în cuptor la 180 de grade Celsius timp de 50-60 de minute. Fiecare cuptor este diferit. Dacă observați că se rumenesc prea repede, acoperiți cozonacii cu hârtie de copt pentru a permite coacerea uniformă a interiorului. Verificăm cu ajutorul unei scobitori. Cozonacul este copt atunci când aceasta iese curată. Puteți folosi și un termometru de bucătărie. Temperatura internă ar trebui să depășească 92 de grade Celsius. Scoatem cozonacii din tavă și îi lăsăm să se răcească complet înainte de feliere. Totuși, dacă nu aveți răbdare, îi puteți rupe cu mâinile pentru a vedea cât de pufoși și aromați sunt. Răcirea este un pas important, deoarece cozonacul continuă să se stabilizeze după scoaterea din cuptor. Dacă este tăiat prea devreme, miezul poate părea ușor umed. Sper din suflet să vă placă această rețetă și să o încercați acasă, fie cu ocazia sărbătorilor, fie într-o zi obișnuită, când aveți poftă de ceva bun, aromat și făcut cu răbdare. Dacă v-a fost util acest video, salvați rețeta pentru a o avea la îndemână ori de câte ori aveți nevoie și distribuiți-l prietenilor sau familiei, mai ales celor care caută alternative vegane sau de post.
Aștept cu drag părerile dumneavoastră în secțiunea de comentarii. Spuneți-mi dacă ați încercat rețeta, ce umplutură ați ales și cum v-a ieșit. Mă găsiți pe toate rețelele de socializare. Nu uitați să dați follow pentru a rămâne la curent cu tot ce urmează. Vă mulțumesc că ați urmărit acest video până la capăt și ne revedem curând cu o nouă rețetă.